dar la noi cam costă 200 de lei. Și este foarte scump Pituș, doar că este super fain. Ne jucăm într-una, facem așa și nu mai putem. Este super. Așa cum ne punem la întrecere, hai. Stai, veniți aici, noi. Punem aici jos, vrei? Hai. Stai. Rast, Stai. Super, rast, va, tri. Și bă, mai cinstit. Eu fac câte una. Hai încă o dată să mai vedem. Stai. Rast, va, tri. Eu gata de când? Și întorci. Deci este super pupit. Asta e foarte cel mai bun pupit. Pe care noi l-am avut. Da, Noi avem o grămadă de pupituri, doar că noi ne... Nu acasă. Sunt la ea și la mine. Noi aici suntem la bunici. Ia uitați, astăzi este ziua lui bunica. Scrieți în comentarii la bunica noastră felicitări. Să fie sănătoasă, să fie bucuroasă, voioasă, iubită. Azi împlinește câți ani? 54! Și uitați ce flori. Noi acum ne ducem unde fata. La unde să cumpărăm trandafiri. Dar nu luăm din grădină. Și ne ducem să cumpărăm are. Și să vă filmăm și să vedeți ce voi reacția la bunica când noi să facem o grămadă de trandafiri. Voi să nu spuneți la nimic. Să fie secretul noastră. Scrieți în comentarii câți trandafiri vreți să bunica să-i aducem. Și numai nu 54, vă rog, în anii am adus o găleată. În anii am adus 125 de trandafiri. Da, i-a cumpărat. Este tipita lui bunelul nostru. Sfer. Ce frumos e natura. Și am venit în casă. Cam nu-i prede. Aici este căcăcica. Și uite ce frumos este natura. Și asta este verișurioara mea. O cheamă Daria. Mi-a dat jos popitul. Și e ca s-a dus toate. Și e ca ea a rămas cu mine. Punem popitul și facem TikTok-uri. Stați o leacă. O, gică. Nu-mi bla. Nu știu ce-l ia. Acum ne ducem acasă.